În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Iubiți credincioși, pe lângă salba celor 12 praznice împărătești, praznicul Sfintei Dumnezești Cruci, arma de biruință asupra morții și arma de putere asupra învierii, căci prin cruce și prin moarte a venit învierea, acest praznic este pus tot în începutul anului bisericesc, așa cum atunci când construim un catarg la o corabie, îl punem în mijlocul corabiei, ca ea atunci când merge pe valuri să aibă o cârmă și o direcție. Ea este cârma și sceptru împăraților celor credincioși. Deși crucea este numită și ușa tainelor, prin faptul că în numele Sfintei Cruci se fac toate lucrurile din biserică. Atunci când spunem în numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, tot de atâtea ori pomenim toată Sfânta Treime, invocăm toată dumnezeirea. Dacă ne uităm la cel mai semnificativ tropar care vorbește de Sfânta Cruce, spune așa: mântuiește, Doamne, poporul Tău și binecuvintează moștenirea Ta și cu crucea Ta păzește pe poporul Tău. Deci, crucea este păzitoarea a creștinilor. Bucură-te, lemn fericit, bucură-te, Sfântă Cruce, păzitoarea creștinilor, bucură-te, lemn de viață făcător. La Evanghelia de astăzi, dacă ați fost atenți, vorbește de o scenă din actul răstihnirii, și anume de judecata lui Dumnezeu, de a ne aduce aminte, și aici trebuie să fim foarte atenți, la două elemente simple. Dacă ne uităm în deontologia codului manierelor elegante, noi trebuie să mergem prin dogmatica comparată și prin învățătura de credință ortodoxă, să vedem defecțiunea sau ineficiența sau absența din cultul vreunei oricărei religii a ceea ce nu este constructiv sau ceea ce lipsește în raport cu credința primordială revelată, ceea ce numim noi începerea neamului omenesc de la Adam și Eva și începerea neamului creștinesc de la crucea lui Hristos și cinzecime. De aceea aici mă legitim și spun că Evanghelia de astăzi, care vorbește despre răstihnirea lui Hristos, vine să ne arate că noi creștinii nu cinstim orice fel de cruce. Noi cinstim în primul rând crucea pe care a fost răstihnit Hristos. Praznicul sărbătorii de astăzi nu este legat în esența lui de semnul creștinesc al crucii. Deci dacă eu mă duc să deteriorez crucea unui cimitir, crucea unei biserici, o cruce de la gât, o troiță, nu înseamnă că alterez sau ating cu ceva dumnezeirea, ci doar am făcut un simplu act de profanare în care poate și noi de multe ori creștinii ne isterizăm și trecem de la pietate spre excentrism când spunem: ai văzut că vor avea cruce, de ce ai călcat pe el? Ai văzut cutare era în formă de cruce, de ce ai călcat pe el? Nu, în aceasta constă păzirea și cinstirea crucii. Cinstirea crucii începe cu cea mai adâncă taină și cea mai puternică taină, cu cea mai esențială taină, atunci când spunem se botează robul lui Dumnezeu sau roaba lui Dumnezeu în numele Tatălui, amin, și am făcut prima afundare în apă, și a Fiului, amin, și am făcut a doua afundare în apă, și a Sfântului Duh, amin, și am făcut a treia afundare în apă. Iar automat după afundare, luând Sfântul și Marele Mir, preotul vine peste fruntea și părțile simțitoare ale pruncului, mâini, picioare, pe și spatea, fără de cele ce simțuri, și spune așa: pecetea Harului Sfântului Duh, făcând semnul crucii. Deci, noi îl îmbrăcăm
pe noul născut, în puterea crucii lui Hristos, în lucrarea treimii lui Hristos, în lucrarea morții și învierii cu Hristos, în lucrarea luminii lui Hristos și în lucrarea jertfei veșnice și unice și irepetabile a înscrierii în cartea vieții în numele lui Hristos. Și dacă nu greșesc și spun încă una, îl altoim pentru totdeauna în Euharistia liturgică. Ori de câte ori un prunc botezat intră în biserică, are accesul și dreptul la Sfintele Taine, prunc fiind și înger fiind, și se apropie de Sfânta Împărtășanie cu toată libertatea Duhului, pentru că el este un mic Adam sau un înger în trup, care are dreptul și accesul la Hristos în mod direct, prin ce? Prin jertfa crucii, ce are loc pe Sfânta Masă. Moartea și învierea lui Hristos, răstihnirea lui Hristos, nașterea la proscomidie, din nou ieșirea la propovăduire prin vohodul mic și mare și darurile, și apoi din nou vorbim de frângerea pâinii, de trupul și sângele lui Hristos care se dă pentru viața lumii. Deci la baza crucii, la baza crucii stau două legături. Adamul cel din tâi cu suflet viu, care moare și are nevoie de viață, și pe cruce stă Adam cel de pe urmă cu Duh dătător de viață, care nu întâmplător se suie pe cruce, ci are o misiune strictă acolo, în momentul când se vede sus bătut în cuie și ăștia strigă la el în bătaie de joc și îl blasfemiază: dă-te jos de pe cruce, de ești Fiul lui Dumnezeu, mântuiește-te pe tine cum i-ai mântuit pe alții. El cu inima plină și cu ultima forțare de lumină privește spre Tatăl și spune: săvârșitul s-a... Ce s-a săvârșit? S-a săvârșit Euharistia veșnică a omenirii. Ultimul om adevărat, cum spune Pilat, iată omul, modelul absolut, prototipul dumnezeesc venit suvrem din Fecioara Maria, adapă cu sânge dumnezeesc prin picioarele crucii, căpățâna lui Adam cel vechi, cel cu suflet viu, dar mort prin neascultare, de la picioarele crucii din muntele Golgota, care înseamnă al căpățânii, și îi dă sânge dumnezeesc să prindă și el viață veșnică, că alminter n-ar fi putut învia odată cu Hristos din iad, să meargă, cum spune acolo, în mormânt cu trupul, în iad cu sufletul, în rai cu tâlharul, și pe scaun ai fost cu Tatăl, toate umplându-le cel aceeași necuprins. Deci, de fapt, ce face Hristos pe cruce? Face sfânta și dumnezeiasca liturghie din propriul său trup și din propriul său sânge, hrănind umanitatea toată cu pâinea cea vie, nu numai prin cuvânt 30 de ore în pântecele iadului, nu numai prin cuvânt 3 ani și jumătate de activitate publică, ci în chip nevăzut, cum spunem noi atunci când facem parastasul morților. Deși sunt oaia ta cea pierdută și port rănile păcatelor, caută-mă, Mântuitorule, și mă mântuiește. Să nu credeți că Ioan Damaschin a scris acestea așa de flori de măr, că era el un poet deștept și n-avea, hai să mai împodobim biserica cu ceva, toate au tâlcul lor. Deci, deși port ranele păcatelor și sunt oaia cea pierdută, cheamă-mă, Mântuitorule, și mă caută-mă, Mântuitorule, și mă mântuiește. De ce? Hristos s-a răstihnit acolo unde era strămoșul Adam, ca și el să se poată împărtăși în chip spiritual de Euharistia cerului, de sângele ce spăla păcatele lumii. Iată mielul lui Dumnezeu ce ridică păcatele lumii. Și când vorbim de lume, vorbim de începutul lumii și de sfârșitul lumii. De ce suntem atât de arborați sau suntem atât de maniaci pe problema apocaliptică din biserică și vrem tot timpul să știm clipa când vine Hristos? Numai că clipele când vine Hristos sunt interpretate în mai bine de 8 feluri, și am să vă spun de ce. Avem 4 feluri care ni le permit scripturile să le admitem. Semnul fiului omului pe norii cerului,
va pune 12 scaune, va pune pe cei 12 apostoli și va judeca cele 12 semințe lui Israel, va pune sfinții de-a dreapta și ticăloșii de-a stânga și sfinții vor judeca lumea și spune că la vremea respectivă, într-o clipeală de ochi, toți vom fi pe norii cerului la judecată. Aceasta este Apocalipsa din punct de vedere al Sfintei Scripturi. Dar aici ni se dau două repere foarte scurte, că pe cer apare semnul Fiului Omului, deci unde îl mai găsim pe acest semn apărut pe cer? În timpul împăratului Constantin, când a venit apocalipsa păgânismului, după 300 și ceva de ani de păgânism feroce și de umplut martirologile cu martiri și cu sfinți, de ucis și de ascuns biserica în catacombe, împăratul Constantin vede acea cruce pe cer din stele, i-o tâlcuiește, se spune că Evsevie de Nicomedia, s-ar spune că ar fi fost și chiar Silvestru, Papa Romei contemporan, a fost Eusebiu de Cezarea, care era din vremea respectivă, la fel coleg cu Teodor de Mopsuestia și cu Pavel de Samosata, și i-au spus, în acest semn vei birui. Și-a pus pe steaguri, a pus pe alea apărătorile ostașilor care vin săgețile și gloanțele pe scuturi, a pus pe coifurile de luptă și într-adevăr i-a învins și pe Maxențiu și pe Liciniu și a făcut un singur imperiu. Ei, vedeți tot în semnul crucii, văzut ziua în amare amează din stele. Iată-l tot, nu știm dacă ziua în amează mare, că cer nou și pământ nou, lumina strălucirii dumnezești nu mai are treabă cu lumina soarelui, soarele se va întuneca, luna se va stinge, unde mai întâlnim aceasta? La răstihnire, când stihiile s-au cutremurat și au participat în doliu la înviere, dar noi știm că creștinismul începe în clipa în care catapeteasma templului s-a rupt și omul a putut să pătrundă în sfântul altar prin sângele lui Hristos, nu de țap și de berbec. Și în clipa respectivă vedem pe cer semnul Fiului Omului. Numai că taina acestei taine și adâncul de taina acestei taine, peste taina tainelor, rămâne clipa și ceasul acela despre care nimeni nu poate ști. Și nu e ca un joc din 6 din 49, nu e ca un joc din ăsta cum îl fac astrologii cu Neptun și cu Venus, cu Marte și cu Pluto când se intersectează, ci este cuvânt dumnezeiesc. Nici îngerii nu știu, nici Fiul nu știe, ci numai Tatăl de clipa și de ceasul acela când trâmbița Arhanghelului va suna și într-o clipeală de ochi toți vom fi la judecată. Deci m-am repetat cu același cuvânt, într-o clipeală de ochi toți vom fi la judecată, pentru că nu vorbim de o judecată pământească în care apuci să-ți alegi notarul, procurorul, judecătorul și avocatul, ci toți deodată strălucind sau negri ca smoala încinsă, nu mă refer la sensul de foc, ci de culoare, ați văzut ce frumoasă, ce frumos este negru acela lucios ca abanosul, așa vom fi noi în stânga lui Dumnezeu, tremurând, spune, toate popoarele se vor umili și vor tremura, văzând pe cer semnul Fiului Omului. De ce m-am oprit asupra acestei chestiuni cu văzând pe cer semnul Fiului Omului? Pentru că trecând în partea a doua și văzând dracu că la oameni le plac scenariile apocaliptice, a trecut și Satana să ne arate o cruce apocaliptică din punctul de vedere pe care Scriptura îl condamnă azi și vine și îl condamnă chiar din primul verset al Scripturii. Vorbește de jertfa lui Hristos. În momentul când noi cinstim crucile fără Hristos în ele, sau fără esența lui Hristos în ele, sau fără puterea lui Hristos în ele, pentru că o să spun, dar există cruce sfântă și nesfântă? Există. Dacă eu mă apuc și fac într-un atelier 10.000 de cruci și le dau foc ca să profanez semnul crucii, îl profanez pe Dumnezeu? Nu. Pentru că Hristos s-a răstignit pe o singură cruce. Eu cinstesc crucea de viață făcătoare. Astăzi, praznicul acesta se ocupă de acest lucru. Împărăteasa Elena, fiind o femeie aprigă și categorică din fire, nu vă luați după ce vedeți în vețile sfinților și citiți dat cu parfum, pentru că lucrurile nu au stat chiar așa. Împărăteasa Elena a fost o femeie despărțită, care a trecut prin traumele care trec toate femeile lumii moderne de azi și a crescut copilul singură, fiind înfiat de un unchi, ca el să fie protejat, să nu fie ucis sau să pară cumva demnitar la tron, să strânească vreo curiozitate sau vreo răutate.
Acesta l-a învățat meșteșugul armelor, l-a văzut că e om deștept și îi merge mintea și într-o anumită conjunctură l-a pus pe tron. Dar la momentul în care împăratul Constantin a ajuns pe tronul Romei, și-a luat două măsuri de principiu și a construit Bizanția sau Constantinopolul de azi, măritul Istanbul, unde azi avem Sfânta Sofia și mai mergem noi în vizită și ne uităm, făcută pe la anul 700 de împăratul Justinian, de se retrage din inima Imperiului Roman, fiindcă și-a dat seama că e o primejdie, dar la momentul și la clipa în care a fost să fie aspru și categoric, în familia lui a fost mare vărsare de sânge, soția ucisă, copiii uciși și rude apropiate care încercau să-i uzurpe tronul pentru edictul care a fost dat pentru libertatea creștinismului, pentru sinodul 1 de la Nicea, pentru libertatea bisericii și ieșirea din catacombe, pentru drepturile creștinilor care până atunci erau persecutați, pentru faptul că unise Imperiul, iar Sfântul Împărat Constantin, cum îi spunem noi în calendar și îl numim și astăzi, este acel aspru și categoric sfânt care până la sfârșitul vieții și-a păstrat puterea de împărat al Romei fără să primească Sfântul Botez, fiindcă în clipa în care ar fi primit Sfântul Botez, pierdea puterea supremă de împărat al Romei care era dată păgânilor, Pontificus Maximus, și în clipa respectivă putea fi detronat. Iar pe patul de moarte, spune că Evsevie al Nicomidei și încă alți doi episcopi l-au botezat, el având și un semn dumnezeesc, având o boală de piele, cum ar fi psihoriazisul de astăzi, iar în clipa când se spune în vețile sfinților că a fost sfătuit să se spele în sânge de copil pentru că acela îi va curăți boala. Și a spus, eu nu sunt al doilea Irod să văd mame plângând cu pruncii la sân. S-a botezat și a căzut solzea de lepră de pe el, ce era bubele alea, crusta aceea, s-a făcut perfect sănătos, o rază mare de lumină a venit în apa botezului, împăratul s-a luminat și atunci toți s-au dat seama că este simbol și semn dumnezeesc pentru măreția tainei pe care a primit-o. Și în felul acesta împăratul Constantin strălucește în istoria bisericii. Dacă îl vom lua pe Eusebiu de Cezarea și vom citi istoria bisericii și toată lauda din vremea sa, bineînțeles că Eusebiu, fiind la curtea lui, l-a lăudat și a scris frumos sau a scris totul colorat, că așa era și firesc, eu fiind secretarul unui mare om, nu puteam să scriu de rău, dar împăratul Constantin a fost și ferm și categoric. Împărăteasa Elena a fost și mai categorică. A spus așa, vom face două lucruri. Dacă există Dumnezeu și creștinism, trebuie să vizităm locurile sfinte. Vom merge pe urmele lui Iisus și vom căuta toate urmele pe unde Mântuitorul a împlinit Evanghelia. Când vă duceți în Ierusalim și vizitați, voi nu vizitați Țara Sfântă din timpul lui Iisus, ci doar geografic din timpul lui Iisus, ci vizităm toate locașurile de cult construite de împărăteasa Elena cu împăratul Constantin, într-o perioadă de câțiva ani, unde peste tot au făcut biserici creștine, la Cana Galilei, la Înălțare, la Schimbarea la Față, peste tot, peste tot, pe unde au fost minuni ale Mântuitorului, împăratul Constantin și împărăteasa Elena au lăsat urmele creștinismului prin biserici creștine construite să se știe că pe acolo a trecut Hristos. Și apoi când a ajuns la capiște zeiței Artemis, care era o coloană mare pe câțiva stâlpi din ăștia imenși de marmură, care ați fost în Sfântul Mormânt, ați văzut că în momentul când intrați în biserică, acolo vedeți întâi o biserică imensă de piatră din afară, iar înăuntru, ca o formă de rotund, sunt un fel de coloane groase, imense. Alea sunt tocmai din vremea de atunci, deci de la capiștea idolească, pentru că după răstignirea lui Hristos, în sens voit au făcut acea capiște acolo pe dealul Golgota să se șteargă urma creștinismului. Era mare forfotă la vremea aceea, s-a uzi cu un om înviat, au dat și bani mulți să zică că l-au furat noaptea, au spus că au venit apostolii și l-au furat, au spus că e vorba de o viziune colectivă, că e vorba de un fanatism exagerat, că e vorba de un excentrism iudaic și multe alte nenorociri care au continuat, după spusa Mântuitorului, asupra iudeilor, chiar și cu mânia lui Vespasian,
care are Ierusalimul, dărâmă până în temelie, deci ce vedeți voi azi în Ierusalim cu totul alte clădiri, iar Nero alungă toți evreii, iudeii din Ierusalim și bineînțeles că și creștinii deja sunt plecați în diaspora la propovăduirea creștinismului. Pavel având 3 călătorii mesianice și cum citim în Împărțirea Apostolului, fiecare un s-a dus care în Asia, care în India, care în toate zonele Europei și-au predicat creștinismul după cum ni se arată învățătura din Faptele Apostolilor. Unde mă întorc? Ajunge împărăteasa Elena în vârful Golgotei. Vârful Golgotei fiind ca acest vârf de deal care îl vedeți aici, pentru că munții din Ierusalim nu sunt ca munții din România noastră. Acolo la 400 de metri ai deja un munte, plecând de la baza Ierusalimului, unde astăzi moscheea lui Omar, aia frumoasă cu cupolă de aur, acolo era deja vârful sau muntele Salimului, locul unde a fost explanada templului și Sfânta Sfintelor, locul unde Avram l-a jertfit pe Isaac. Deci Dumnezeu i-a spus, ți-am văzut credința aia, berbecu, lasă fiul în pace, vei fi binecuvântat între neamuri. Ajuns acolo, întreabă, unde a fost răstignit Hristos? Păi asta e zona. Un evreu bătrân, chiriac, care era cel mai bătrân dintre toți, de prin zona, a spus, străbunii mei știau un singur lucru. Că crucile pe care au fost răstigniți cei doi tâlhari și Hristos au fost aruncate într-o groapă, într-o hazna, cum se spune, cum am avea noi în marginea satului o râpă și toată lumea duce toată mizeria de acasă, acum trece și țoia cu mașina, nu mai faci mizerie. Și zice, căutăm locul. Au găsit locul după dezordinea și bălăriile care erau și nu mai interesa pe nimeni. Și au săpat acolo, într-acea zonă, în acea groapă, în acel hău, până au găsit 3 cruci vechi, obosite, alterate, deci trecuse ceva ani peste ele. Însă apar două lucruri minunate. Lipsa de aer nu produce putrefacția. În Ierusalim e o zonă foarte caldă. Nu se aruncă ca la noi. Pâine în exces, zoi în exces, mizerie în exces. Acolo gunoaile însemnând bucăți de cărămidă, bucăți de piatră, lucruri ce nu-ți folosesc. Și când le-au găsit, au zis, ce facem cu ele, că nu știm care e cea adevărată. Și împărăteasa Elena a spus așa, nu vorbe vreau, ci minuni. S-au gândit la vremea respectivă episcopul Macarie ce ar putea să facă, care ar putea fi un semn, care ar putea și a zis așa, bă, dar crucea lui Hristos nu era dătătoare de viață, dacă Hristos a înviat de pe ea și Hristos e învierea și viața, dacă Hristos e viața lumii, cine tot codim atâta? Ia să vedem! Și în clipa respectivă au căutat un cortegiu de mormântare, așa cumva când s-a dus Iisus la văduva din Nain, așa cum s-a dus la casa lui Iair, cum s-a dus la mormântul lui Lazar, și-au luat pe rând cele 3 cruci, când au atins-o pe cea adevărată, mortul s-a ridicat din racla aceea, din năsălia respectivă, că acolo morții nu se duc ca la noi, să pun pe un fel de pătul, cum ar fi la noi masa de dus pomenile, și îmbrăcat într-un cerșaf și îi dă drumul în piatră, acolo toarnă arome pe el și el putrezește să descompune len de la căldură, părămânoasele goale. Și trezindu-se mortul din adormirea veșniciei lui, spune, viața din mormânt a răsărit. Și așa și-au dat seama că este crucea lui Hristos. Ea a stat până pe la 614 în Ierusalim, până ce au venit perșii și-au furat-o, și apoi un alt împărat, Iraclie, făcând o expediție prin țara perșilor, a adus-o din nou și a redat-o creștinătății. Am spus și ieri la cateheza de seara, noi trebuie să avem în memoria Sfintei Dumnezești cruci pe care a stat Hristos doar următorul lucru. Că a existat și există ca exponat cu diferite bucățele sau părticele, cele mai plauzibile fiind, cred că, cele de la Sfântul Mormânt, care se păstrează și astăzi, nu de dimensiuni considerabile, poate așa cam de mărimea crucii acestea sunt bucățele, nu sunt prea mari. Pentru că în rest, dacă am adunat crucile din toată lumea care sunt din Sfânta Cruce, am face vreo 6, sau vreo 4, sau vreo 5.
Deci una este crucea lui Hristos, cea de viață făcătoare, și care dacă nu ai să o săruți, nu ai să o cinstești, să te închini ei și să o proslăvești, o închini așa în numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh. Și în felul acesta tu ai pe pieptul tău, pe dreapta ta, pe fruntea ta semnul Domnului, cum spune Deuteronomul. Găsită Sfânta Cruce, va fi arătată lumii întregi, de aceea sărbătoarea de astăzi se și numește Înălțarea Sfintei și de Viață Făcătoarei Cruci, care ați fost la Ierusalim, când coborâți treptele de la Sfântul Mormânt jos, jos de tot, pe lângă altarul armean, pe lângă altarul lui Corneliu Sutașu și în continuare dedesubt ajungeți la grota unde o vedeți pe Sfânta Elena, este un altar catolic, mi se pare, în care Sfânta Elena este înfățișată în miniatură din bronz, cred că, cum ține Sfânta Cruce în brațe, pe un piedestal. În groapa aceea a fost găsită Sfânta Cruce și chiar și deasupra ei a fost prins, când s-a făcut Sfântul Mormânt și Biserica Sfântului Mormânt, prins locul pentru închinare și cinstire. V-am explicat lucrul acesta din punct de vedere teoretic, ca să știți de ce noi cinstim crucea numai când este cu Hristos pe ea. Un Hristos lipsit de cruce este un Hristos vagabond. În nume, spune Apostolul Pavel, în numele lui Hristos, la vremea de apoi, vor ieși mulți Hristoși mincinoși și vor înșela și pe cei aleși. Deci vorbim de mai mulți Hristoși? Vorbim. Să avem grijă să ne închinăm Dumnezeului celui viu, iar atunci când nu suntem în măsură să-i găsim identitatea, avem dreptul că nu întâmplător Toma s-a legitimat. Nu te pui cu Toma, Toma știa teologie mai mult decât toți ceilalți apostoli. Deși părea el grăbit și repezit, a spus așa, de nu voi vedea semnul cuielor și nu voi pune mâna în coastă, eu nu voi crede. De aceea, dacă ne uităm și astăzi, în toate icoanele răstihnirii Mântuitorului, în toate crucile pe care noi le punem simbolic, în Sfântul Altar, în troițile de la marginea drumului, Hristos este simbolizat în pictura creștină bizantină, întins pe cruce cu un șervet în jurul părții bărbătești, cuie în mâini și rană cu sânge în coastă, să arate că a stat răstihnit cu adevărat Fiul omului, om adevărat și Dumnezeu adevărat, pe lemnul dumnezeieștii cruci pentru noi oameni și a noastră mântuire, care s-a răstihnit pentru noi în zilele lui Ponțiu Pilat și a înviat a treia zi după Scripturi. Deci nu putem schimba nimic din dogmă. Deci Hristoșii care fac minuni, Hristoșii care învie morți, Hristoșii care coboară apă din cer sau foc din cer, sunt Hristoși mincinoși care nu au absolut nicio treabă cu Hristosul cel răstihnit și înviat din Sfânta Evanghelie. Acestuia să vă închinați, ne-o spune Tatăl de trei ori în trei ipostaze diferite ale vieții și activității mesianice. Întâi, când Hristos era în activitate mesianică și poporul cerea semn, ce spune Hristos fățarnicilor? Vreți semn? Nu vii de ajuns semnul fiu, nu-i vii de ajuns semnul lui Iona, adică starea în pântecele peștelui trei zile în adâncul pământului, care simboliza starea în măruntaiele pământului. Fața cerului o știți, semnele le știți, dar semnul fiului omului nu-l știți. De ce? Hristos vorbea permanent de cruce, de moarte și de înviere. De unde știm asta? Ridică ochii la cer și spune așa, Tată, preamărește-mă să te preamăresc. Și se aude un tunet și ca un glas din cer care spune, acesta e fiul meu iubit pentru care am binevoit. Pe el să-l ascultați. Celui care Tatăl îi vorbește din cer. Dar unde găsim forma de respect absolută în treime? Când vorbește Tatăl, tace fiul. De ce? Cuvântul e deopotrivă și veșnic și om. Cuvântul e deopotrivă și Dumnezeu și om. Și cum spune dogmatica Calcedonului, asta e bine să o țineți minte, deși e greu aie minții, ca să nu o încălciți niciodată,
unite și neamestecate, neîmpărțite și nedespărțite. Ca și cum ai putea tu să-ți scoți un ochi, să-l arunci, să spui că n-ai nevoie de al doilea și ca și cum ai spune că îi scoți pe amândoi, dar n-ai nevoie de niciunul. Deci cam așa e și aici. Același ochi vede ce vede și dreptul și stângul, dar același ochi, unul e al lui Dumnezeu și unul e al omului Dumnezeu. Deci firea omenească și firea dumnezească, două firi și două voi. Cu o voie face minuni și cu o voie plânge. Cu o voie hrănește popoare în pustie și Dumnezeu, cu o voie se întristează văzând neamul omenesc cuprins de stricăciune și de diavol și îi pare rău și spune dați-le să mănânce. Cu o voie îl învie pe Lazar din mormânt și îi spune ieși afară și cu o voie ceartă pe surorile lui Lazar și spune nu v-am spus că dacă credeți va fi viu. Deci vedeți? Acela e Dumnezeu pe care noi nu-l putem înțelege dacă nu înțelegem taina crucii. Și mă opresc asupra textului lui Pilat și mă întorc de unde am rămas, că mai avem două idei frumoase. I-a zis lor Pilat, adică evreilor care strigau să-l răstignească, dar luați-l voi și-l răstigniți, că eu n-am nicio vină să-i găsesc. Deci se vede că Imperiul Roman era neutru față de religia pe care o aveau evreii și nu se băga în amestecul intern al prozelitismului lor. Și acum iudeii vin și răspund cu bunătatea specifică lor a vremii respective și spun așa, noi avem legea noastră și el trebuie să moară. S-a făcut pe sine Fiul lui Dumnezeu. Deci ce constatăm? Că nu astăzi în secolul 21, 2017, 14 ale lunii a 9 din acest crug al veacurilor, lumea nu crede în Dumnezeu și nu știe cine e Hristos. Nu știau nici aceia din vremea lui care îl vedeau viu făcând minuni. Și ce deducem noi de aici? Că Simeon când l-a luat în brațe la 40 de zile, a făcut o mare prorocie și o mare descoperire și a spus așa, îl vedeți? Pruncul acesta, lumină spre descoperirea neamurilor, mulți vor veni prin el la Dumnezeu. Și Hristos o confirmă, eu sunt ușa Tatălui, nimeni nu vine la Tatăl decât prin mine, eu sunt ușa oilor, eu sunt ușa Tatălui. Cine intră prin staul, în staul pe aiurea, ai fur și tâlhar. Ce deducem noi de aici? Ce înseamnă fur și tâlhar? Lupi răpitori care vin și răpesc oile și strică turma. Nu vă temeți de cei ce pot ucide trupul, ci temeți-vă de cei ce pot ucide sufletul. Și nu vă temeți de cei care vă pot ucide sufletul, ci temeți-vă de aceia care vă vatămă și trupul și sufletul. Ia ca prorocie de acum 20 de secole, pe care o întâlnește astăzi și întâlnește în legiferarea popoarelor moderne, ce întâlnești? Obiceiuri și năravuri și patimi și zvâhniri și apucături raționale nesocotite, necontrolate, negândite, negestionate cum trebuie sufletește, în care găsești legi care vin și se pun de-a curmezișul Scripturii, deși Scriptura spune cerul și pământul vor trece, dar cuvintele mele nu vor trece. O iotă sau o cirtă nu va trece din Scriptură până nu se vor împlini toate. Și ce spune Scriptura despre această împlinire a toate? La vremea de apoi se va da frate pe frate la moarte. Se vor ridica copii împotriva părinților și vor omorî. Neam peste neam și popor peste popor. Vor fi cutremure și vor fi războaie și vor fi semne mari și în lună și în soare. Și mă rog, deci toate Evanghelia lui Marcu și Matei, săptămâna patimilor la vecernie, luni, seara, prima când se citește, este chiar și una mai apocaliptică când spune ce și valurile mărilor se vor înălța deasupra țărmurilor. Dacă ne uităm așa la un uragan de ăsta care le mai dă locuri de muncă la ăștia care se cred mai deștepți ca Dumnezeu, parcă s-ar împlini așa câte o pagină din Scriptură, pentru că mi-a și plăcut când am citit un articol din New York Times, marele ziar american, rugați-vă că-i semn apocaliptic. Când îl mâini pe Dumnezeu și scutură poala, îți aduce aminte că e semn apocaliptic. Nu, frate, fă-ți cruce și zi un Tatăl nostru înainte de a o lua razna. Ciobanul nu dă cu bățul în oaie dacă oaia paște și nu fuge aiurea. Ciobanul nu dă cu bățul în oaie dacă oaia nu fuge din cârd. Asta vrea să spun aici. După legea noastră trebuie să moară. De
Deci, după legea noastră, Dumnezeu trebuie să nu mai existe. Și totuși El există în veci de veci de veci de neamuri. Dacă ne uităm atent la staul acesta și intrat-o iurea în turmă, mai găsim scris de multe ori, nu știu, ca să vă spun așa sincer, nu sunt căzut în extaz, religia, opiumul popoarelor, religia, o metodă a bogaților de a stăpâni pe cei săraci să nu-i ucidă, religia, o șmecherie a celor șmecheri ca să exploateze pe sclavi, tot felul de acestea din care să arate, adică tot ce este spiritual vine dintr-o slăbiciune și dintr-o impotență a minții de a te autogestiona și de a simți, asta vor să scoată în evidență, deci stahanovism, bolșevism, așa cum se spune, marxismul ăsta stalinist, prin care a scoate în evidență că Dumnezeu e un fel de ciomag nevăzut de care tu trebuie să te temi, când în Scriptură nu scrie nicăieri să te temi. Bucurați-vă și vă veseliți! Fericiți cei săraci cu Duhul, fericiți cei blânzi, fericiți cei curați cu inima, fericiți cei milostivi, nu scrie nicăieri, fereacă-te pălea. Deci, asta trebuie să înțeleagă. Pilat le spune, eu n-am găsit vreo vină. Vinile le găsim noi atunci când nu ne putem adapta puterii crucii lui Hristos. Și atunci găsim scuzele, puierile, găsim scuzele, puierile, de a ne da demisia din credința lui Dumnezeu. Lasă, la ce fac preoții, nu mai cred. Ce vorbești, Domnule? Dar ai văzut vreun preot răstihnit pre cruce? Ai văzut vreodată vreun slujitor bătut în cuie și împuns în coastă cu sulița? Nu. Eu cred că liturgia este în numele prea bunului Dumnezeu și te duci la umilul slujitor care o face cu evlavie și credință, o primești cu evlavie și credință, ești liber în casa ta să te rogi când vrei, ești liber în casa ta să citești o rugăciune când vrei, ești liber în casa ta să cugeți la patimile lui Hristos când vrei, iar când ești pe stradă, cum v-am spus de N mii de ori, unii au considerat și au catalogat așa, ați ieșit din tipare. Nu, n-am ieșit din niciun tipar. Dacă o femeie evlavioasă s-a dat cu pudră pe față să nu îi se vadă coșurile, asta înseamnă că nu e lipsită de actul de a fi creștină. Dacă o desfrânată și-a tras o fustă lungă de sus până jos și un batic negru în cap, nu înseamnă că e fecioară. Deci, nu ținuta ne face ortodoxi, nu moda ne face ortodoxi, nu comportamentul ne face ortodoxi exterior și vizibil al societății, nu manifestarea de zi cu zi ne face ortodoxi, ci faptele noastre. Hristos a spus așa, din porunci mă veți cunoaște. Cel ce păzește poruncile mele, eu cu Tatăl meu vin la El și ne facem locaș în El și îl sfințim pe El, adică îl facem templu al Duhului Sfânt. Care este bucuria unei mame evlavioase? Care este bucuria unui bărbat respectuos? Care este bucuria unei bătrâni evlavioase? Care este bucuria unui copil educat? Care este bucuria unei fete educate? Care este bucuria unui flăcău când găsești o fată bună de soție? Care este bucuria unei fete când găsești un băiat serios? Astea sunt roadele credinței. Rodul lor te ține viu. Rodul acela, în primul rând, al moralei care nu trebuie păzită cu parul. V-am mai explicat odată. Mereu încerc să nu depășesc limita, am excese de ieșire când aș vorbi mai aspru sau mai categoric, dar încerc să înțeleg că Dumnezeu fiind iubire, noi trebuie să-L înțelegem pe Dumnezeu cum? La justa Lui bunătate. Dumnezeu n-a venit cu o căruță de legi, le-a pus jos și a spus așa, cine calcă una, i-am tăiat capul. Nu, a spus așa, cel ce cade să se ridice, cel ce greșește să vină la mine, că n-am venit să judec lumea, ci să o mântuiesc, cel ce stă să ia aminte să nu cadă, cel ce face bine să facă în continuare bine, și spune la un moment dat în Apocalipsă, și cel ce vrea să facă rău, să facă în continuare rău, că oricum eu am să-i plătesc, când vin după faptele lui, deci nu-i plătește după faptele altuia. Deci în momentul în care eu exist în ortodoxie, nu exist pentru că am legitimație de ortodox. Nu sunt ortodox pentru că am carnet de UTC, cum era pe vremuri, sau de membru de partid. Deci biserica nu îți dă carnet de ortodox. Biserica îți eliberează
un simplu act de botez, care este simbolul văzut a unui act împlinit prin consimțirea părinților sau a nașilor, și tu ăla, dacă vrei să-i dai importanță, îi dai, dacă nu-l arunci într-un sertar sau îi dai foc sau uita de el și s-a pierdut și nici nu te interesează. Tu când te duci la judecată și intri înaintea lui Dumnezeu pe poarta raiului, când va fi vremea și timpul, nu-ți spune mergi înapoi că nu ai actul de botez, ci faptele tale vor închide sau vor deschide ușa acelei milostiviri dumnezeiești. Deci să nu ne lăsăm intimidați și manipulați de lucruri din acestea pământești, care au un scop bine determinat și precis, v-am mai explicat odată, citeam și aseară un articol foarte interesant, era un nebuniț în continuare, nu știu cine sunt acești formatori de opinie și sondatori de opinie, care spuneau, domnule, într-un secol 21, cu atâta cultură, cu atâta deschidere spre Occident, o țară europeană, o țară cu deschideri NATO, auzi, 70% din oameni încă cred, orbește în biserică. Domnule, aș crede în Uniunea Europeană, dar nu i-am văzut icoana să mă închin la ea. Aș crede la NATO, dar nu știu cum arată, nu l-am văzut niciodată. Dumnezeu a venit și s-a arătat lumii. A venit, aici am rămas și mă întorc la actul de unde am rămas. A venit pe Tabor, s-a schimbat la față, le-a arătat apostolilor în calitate de om cum poate să arate asemenea cu Dumnezeu, a strălucit până ei au căzut cu fața la pământ și au adormit ca niște morți. Și ce spune învățătura? Arătând ucenicilor săi slava sa pe cât li se putea. Și ce s-a auzit în clipa aceea din glasul de nor? Acesta este fiul meu iubit, pe el să-l ascultați. Atât. Nu ți-a pus 1000 de reguli, nu ți-a pus 1000 de discipline, cum ați văzut de atâtea ori că se încearcă să se inducă, și am văzut de multe ori lucrul acesta, l-am prins și pe ala spovedit, numai că eu sunt rece, așa și mai șterg cu omul pe jos din glumă, nedându-și seama. Părinte, dar știam că Mercurea să mănâncă fără un de lemn. Zic, dacă vrei, mănâncă pâine și apă. Părinte, dar știam că vinerea se postește până la 3. Zic, dacă vrei, ține până sâmbătă dimineață. Adică întotdeauna i-am arătat că scojuma de pas de regulă aspră mai înaintea lui. Pentru că știam că ispitește. Știam că n-o face în modul conștient, că îl interesează. Vrea să vadă ce aș putea eu gândi sau ce aș spune. Întotdeauna am folosit același termen care l-a spus și Hristos. Faceți de bunăvoie și nesiliți de nimeni, actele crucii dacă vreți să-mi urmați mie. Ce a spus Hristos? Dacă îți iubești mai mult mama sau tata sau fratele sau sora sau holda sau neamul sau ruda sau casa sau masa, nu ești vrednic de mine. Înseamnă că dacă nu te duci la biserică din vreunul din aceste motive enumerate, înseamnă că îi iubești mai mult pe aia decât pe Dumnezeu. Deși într-una din Evanghelie, oamenii spun împăratului în față, am femeie, mă duc să o prubez, am boi, mă duc să-i prubez, am țarină, mă duc la ea, n-am timp să vin la masa ta, scutește-mă cu liturghia ta, na, cu cina ta. Și ce spune Dumnezeu? Băi, ăștia ocupați, nu-i mai chemam la masă, du-te prin ulițe, du-te prin garduri, du-te prin târguri, du-te prin încrucișări de drumuri, oriunde ar fi, că-s orbi, că-s ologi, că-s șchiopi, că-s amărâți, că-s bogați, că-s... Cheamă-i pe toți la cină. Și spune că deși au venit toți, încă au mai rămas locuri. Adică sunt locurile pe care Dumnezeu nu le șterge din cartea vieții, acelora care și ei ar fi trebuit să fie acolo, ca la judecată să zică, Doamne, am venit, dar nu vezi că dar nu mai era locuri. Bă, erau, locul tău a stat de multă vreme gol. Înainte de a ne judeca pe noi Dumnezeu, ne judecă îngerii noștri care văd tot ce facem. Spune în Scriptură așa, nu judecați pe cei mai mici ai voștri, că îngerii lor văd pururi fața lui Dumnezeu în cer, ei urcă și coboară de la Dumnezeu, dând rapoarte de activitate, nu serii, ci spirituale. Sufletul meu azi s-a împărtășit, sufletul meu azi s-a rugat, sufletul meu azi s-a închinat, sufletul meu azi a fost bun, sufletul meu azi a făcut milostenie. Și Dumnezeu trimite raza harului pe ograda și pe casa ta, că spune câteunul, Părinte, mi-ați dat o rugăciune, să știți că am făcut-o și s-a împlinit. Înseamnă că în casa ta există un bob de rugăciune.
Există un strop de har al Duhului Sfânt care nu e al meu, ci al crucii pe care o porți. Deci cel ce vrea să vină după mine, să se lepede de sine, de bunăvoie și nesilii de nimeni, să-și ia crucea și să vină după mine. Deci ce fel de cruce? Crucea cu Hristos pe ea bătută în cuie. Nu o cruce care vrei tu. Un Hristos fără mamă, e tot vagabond. Un Hristos fără taine, e tot vagabond. Un Hristos fără mirungere și fără pocăință și fără căsătorie și fără preoție și fără ucenici și apostoli este tot vagabond. Că îi aud pe mulți spunând, părinte, m-am lămurit și cu preoții. Bă, și eu m-am lămurit și cu tine, tot un cretin ești ca și ei. Dacă tu erai un creștin adevărat și citeai Scriptura, înțelegeai că împărtășania se ia doar din mâna preotului la altar. Veneai frumos cu lumânarea, te spovedeai, primeai împărtășarea și îi spuneai, părinte, mă iertați, nu sunt adeptul doctrinei dumneavoastră, citesc Scriptura, sunt un om foarte credincios, dar mă rog cât pot eu lui Dumnezeu după legea mea. Dar nu o faci nici pe asta. Tu stai la crâșmă, la bar, la bufet sau la club și de aici spui că preoții sunt așa, vină întâi și îi studiază pe preoți cum sunt și apoi îți dai cu părerea ce trebuie să bagi în troaca cu tărâțe să mănânce porce și ce trebuie să lași pe marginea trocei. Niciodată nu m-am simțit deranjat, niciodată nu m-am simțit deranjat de comportamente de genul ăsta, pentru că eu mă uit uneori la beții oameni care au niște scamatori, de aia ați văzut când duci copilașii mici la circ și ei văd tot felul de scamatorii și se veselesc și se joacă și râd, așa sunt și oamenii ăștia care nu știu pe Dumnezeu. Ei fac bășcălie de propriul lor suflet. Ei nu gândesc că în cel mai scurt timp și în cea mai scurtă vreme, mi-a plăcut într-o dimineață o chestiune foarte interesantă, venise un domn sau o doamnă și a spus așa, părinte, am o problemă foarte interesantă. Mie mi se părea că cine știe ce îmi spune, zic, s-a dărâmat o bucată de cer. Tatăl meu e la spital. Nu i-a mai dat doctorii nicio șansă. Dar nu știu cum să fac, că nu știu cum ar reacționa dacă vede preotul. Zic, dacă sare pe geamă, e sinucidere, dacă rămâne pe pată, e mântuire. Ia preotul și du-te. Și i-am spus la preot, fă ieșirea sufletului, citește, împărtășește, dezleagă, fă tot ce trebuie. Bineînțeles, bătrânul s-a dus la 3 zile, s-a săvârșit. Care a fost reacția omului când l-a văzut pe preot? Vai, ce bine că v-ați gândit la asta! Ați văzut reacția ateului neinstruit față de reacția omului în suferință? Indiferent cât ai fi de orgolios, indiferent cât te-ai fâsâi și te-ai sparge în fițe și în figuri, când simți moartea la talpă și că Dumnezeu te bate pe umăr, băiete, de azi suntem prieteni, începi să-ți vii în fire. Și asta nu ca o teamă, pentru că împărtășania, citeam un articol, nu știu de cine este scris, oricum un măgăruș ateu, spunea ce concept prostesc băgat în ortodoxie, deci vorbea de ortodoxia noastră. Auzi, să-i faci omului bolnav Sfântul Maslul, dumnealui era iritat în direcția lui, dar mie îmi place să le citesc pentru că le înțeleg altfel derapajele. Auzi, să-i faci omului bolnav Sfântul Maslu, dar ăla de preoți și de poveștile lor are nevoie, ori are nevoie de o mângâiere, de o vorbă bună, dar ce preotul îi spune bancuri? Preotul îi face rugăciune. Auzi, să te duci tu la muribund, să-l înveți pe el, el este aproape mort, dar așa scrie și în Evanghelie, că l-au bătut lăsându-l abia viu. N-am spus-o eu, Evanghelia o spune. Și a trecut levitul pe alături, a trecut preotul iudeu pe alături și samarinianul l-a dus la casa de oaspeți și a legat rănile cu un de lemn și vin. Și auzi, el e aproape mort și tu să-i dai împărtășanie pe patul de moarte. Ce reprezintă aia, domnule? Reprezintă, domnule, cea mai mare comoară după toate diamantele de pe fața pământului. Dacă vă duceți în marile muzee ale lumii de bijuterii, sau vă duceți în marile consignații, unde sunt acele diamante de 11.000 de carate, că nu mă pricep ce grade au și cum să citesc, care valorează milioane de dolari, milioane de euro, o porcărie de aia nu valorează cât o lingură de împărtășanie dată unui om în spital, acolo în perfuzie și în toate aparaturile alea, care spune da sau îți acceptă din cap că vrea împărtășit, ca să știți lucrul ăsta. De ce?
pentru că ăla primește merindea cea veșnică care nu se mai ia de la el niciodată. Să împacă cu Dumnezeu pe patul de moarte în clipa morții, cum a făcut tâlharul la cruce. De ești tu Fiul lui Dumnezeu, pomenește-mă când vei veni într-o împărăție ta. Și ce îi spune Dumnezeu? Azi, acum mergi cu mine în rai. Și ăla într-o zi, două, în împărăția lui Dumnezeu. Tu rămâi și cu averea, și cu procesele, și cu pământurile, și cu perdelele, și cu hotarele, și te judeci ani de zile. Dar ăla stă în rai cu Dumnezeu, liniștit și mulțumit. Asta e Hristosul pe care îl căutăm. Și vedeți, unii oameni nu pot înțelege această esență, sau o parcurg, sau o percep ca pe o barieră. Deci eu vă spun ca om la 50 de ani, nu vă spun ca un copil, că eu nu m-am simțit niciodată obstrucționat sau obligat de cineva să fac ceva. Ce am vrut eu, aia am făcut. Dacă am vrut, m-am rugat, dacă n-am vrut, nu m-am rugat. Dacă am vrut, am slujit, dacă n-am vrut, n-am slujit. Dacă am vrut, m-am culcat, dacă am vrut, m-am sculat. Nimeni nu mi-a pus mie vreodată regulă să-mi spun, bă, tu asta faci. Pentru că ortodoxia înseamnă libertate. Ați văzut vreodată la ușa dumneavoastră vreun preot cu pistolul să spună, fă-ți pravila, închină-te, postește, spală oale de unde lemn, spală oale de smântână și de carne? Nu. Fiecare mănâncă ce vrea, se roagă când vrea, se roagă cât poate. Am întâlnit o doamnă simpatică zilele acestea, enorm mi-a plăcut. A zis, părinte, să știți că de mult sunt dezamăgită de preot și am zis, ei, fima ta dezamăgită, dar nu chiar de tăță, că ai chios mai nou, vină încoa. O cercetez, stau un pic de ea, am văzut că n-avea nică ce să o apese așa tare și îi spun, ține vă trei zile să te împărtășesc, dar nu i-am spus nici fa asta, nici fa aia, i-am dat o cărticică. Zic, uite, ia cartea asta și uite-te pe ea. Mare mi-a fost mirarea când o văd la maslu și miercuri și vineri, și miercuri acum iară din nou. Și o zic, dar parcă vă cunosc, nu sunteți doamna aia simpatică din Bucium? Ba da, părinte, dacă vă spun una, nu o să vă vină să credeți. Știți că mi-ați dat cărticica aia și curioasă și eu, că n-am deschis de mult o carte din asta bisericească. Era Cheile Împărăției de aia cu sfaturi pentru mireni, de astea simple. Știți că după ce am citit cartea aia, parcă m-am sculat dintr-un vis și m-am luminat? Știți că e de ușor și de frumos să te împaci cu Dumnezeu? Altfel mă simt, parcă altfel zbor, parcă altfel gândesc. Pur și simplu m-am eliberat. Ei, vedeți cum te înșală dracu și își bate joc de tine fără să-ți dai seama. Cu niște concepții bolnave, dobândite, din gura unui clevetitor, din gura unui bârfitor, din gura unui nu știu care. Deci niciodată nu trebuie să te lași și dacă auzi că o femeie e curvă. Băi, până n-ai vedea tu că e așa și dacă vezi că e așa, te gândești așa. Treaba ei de ce face treaba asta. Maria Egipteanca a avut vreme de pocăință. Și dacă știi că unul e bețiv și dacă l-ai văzut că e beat, băi, treaba lui de ce bea, dar tu încearcă să înțelegi cum să facă el să înțeleagă că nu trebuie să bea. Și atunci ai câștigat dacă tu îi sapi patima. Și eu tot murdăresc și îl tot blamez și îl tot batjocorești, ăla nu se va mai face mai bun niciodată. Deci nu poți tu, prin păruta ta virtute, să-l îngropi pe alpul de viu. Dacă vrei să-i arăți, era Sfântul Macar în pustie, să vedeți că-și crucea asta călugărul are și asta, belelele ei, nu-i chiar așa ușoară. Vine un călugăr la Sfântul Macar să se spovedească și îi spune și părinte, am niște duhuri de curvie că aș pleca din pustie. Sfântul Macar îl privește și zice, dar te luptă de mult lucrurile astea? Cam de mult, părinte, și când fac pravila, și când postez, și când mă rog, și când bat mătănii, și când fac rucodele, permanent mă chinuie. Frate, tu ai putea să păstrezi o taină? Da, părinte. Tu știi că eu am 80 de ani și pățesc la fel ca tine? Te rog, uite, zice, eu am să fac de azi o rugăciune pentru tine și tu să faci una pentru mine, să vedem dacă ne ușurează Dumnezeu. Că trebuie să existe undeva ceva. Undeva ceva nu e în regulă. Și fratele a rămas foarte mirat. Băi, Ava Macare la vârsta lui să aibă războaiele mele? Ceva nu e în regulă. Dar dacă m-a rugat bătrânul să-i facă o rugăciune, chiar am să-i o fac. Și a zis, băi, dar dacă i-am făcut bătrânului o rugăciune, ia să-mi fac și mie una. Ce dacă mi-ai face și mie o rugăciune? A doua zi s-a gândit el, era mai ușor, mai bine. Dar dacă vine bătrânul data viitoare și mai îmi cere una, ia să fac eu două pentru el, să am în rezervă acolo făcut dacă îmi cere.
Și a zis, da, băi, dacă i-am făcut lui două, ia să-mi fac și mie două. Și cum mergea Ava Mahari prin pustie, el vede pe dracu că avea această putere. Noi nu prea îl putem vedea mai mult, îi facem voia. Și zic, dracu, cam tulburat, așa, cam agitat, cam nervos, și-l întreabă, zi, încornorator, în rele, dar ce ai pățit? Ce ești așa abătut? Păi aveam un nenorocit aici de începător, un frate la o peșteră aici, și-l frământam cu mintea și cu curvia cum vream eu. Și vă câteva zile s-a răzvrătit, zice, nu mă mai pot apropia de chilia lui. Nu știu ce e în capul lui, că s-a schimbat. Dar cum îl cheamă pe fratele ăla? Nu-ți pot spune. Dar măcar spunem, zice, cum era lupta lui. Păi îi venea să plece din pustie, îi venea să se ducă, să curvească în cetate. E, lasă-l și tu în pace, că e tânăr, nu-l mai năcăjea atâta. Da, dar nu mă pot apropia de el. Bătrânul a și înțeles lucrarea, că știa de cine e vorba. Și a luat rapid tălpășița și s-a făcut că merge să-l viziteze pe fratele. Și când l-a văzut fratele ieșit în întâmpinare, a făcut metanici că frate, din tot sufletul îți mulțumesc de când faci rugăciunea aceea pentru mine, nu-ți dai seama ce izbăvire am simțit, pur și simplu parcă sunt alt om. Te rog să faci de acum două rugăciuni pentru mine. Și fratele a spus, părinte, chiar de-a doua zi am început să fac câte două, că m-am gândit că ești bătrân și nu ai timp. Îți mulțumesc, uite, îți promit că am să fac și eu trei pentru tine. Și când a auzit fratele, a început și el să facă câte trei. Și când s-a mai întâlnit odată cu dracu, l-a întrebat Ava Mahari, dar tu ce faci, nenorocitule, pe aici? Trebuie să schimb peștera și locul, că aici s-au răzvrătit toți împotriva mea. Deci a găsit metoda să-l scoată din cuib. Dacă tu nu postești și te plângi că ești păcătos, tu nu te închini și spui că ești păcătos, n-ai văzut biserica în viața ta și ești păcătos, n-ai auzit de o rugăciune în viața ta și ești păcătos, nu te-ai spovedit odată și ești păcătos, nu te-ai închinat odată la culcare, gândiți-vă cât asemănare, deci recunosc și o spun sincer, că ne-au depășit dobitoacele, vitele pe noi oameni, noi suntem mai proști ca animalele. Uită-te la țară când se culcă oaia cu scurmă cu piciorul, uită-te la vacă să vezi cum scurmă cu piciorul, uită-te la porc să vezi cum scurmă cu piciorul și uită-te la pisică, pe pat dacă se pune, cum dă de două ori cu laba și apoi se așează. Are semnul rugăciunii ei. Și tu, creștin botezat, nu ești în stare să faci un Tatăl nostru și o cruce. Ei, de-aia spune Pilat, judecați-l voi după legea voastră. Noi îl judecăm pe Dumnezeu după legea noastră. Ce ne convine nouă, aia credem despre Dumnezeu. Numai că degeaba credem noi ce vrem despre Dumnezeu, că El ne judecă după ce crede El în această carte numită Evanghelia Noului Testament sau Cartea Harului și a Mântuirii. Spune că Iisus când a auzit ce gândesc s-a temut. Deci dacă Pilat roman fiind s-a temut de înverșunarea iudeilor, fiți siguri că și Dumnezeu s-a temut de înverșunarea iudeilor. Și o să spuneți pe ce bază vă bazați când spuneți asta. Pe două lucruri. Când eram mititel prunc în brațe și eram plântecele Mariei, tatăl putea să facă un semn să moară jumate de iudei. Nu. S-a arătat un înger lui Iosif și a spus atât. Ia-l pe prunc și pe mama lui, du-te în Egipt, că este în primejdie viața pruncului. Adică, într-un termen popular, feriți-vă din calea proștilor. Asta este cuvântul. Nu trebuie să stai împotriva îndărătnicului, nu trebuie să stai împotriva ateului, nu trebuie să stai împotriva necredinciosului, nu trebuie să stai împotriva... Pe ăla îl cercetează Dumnezeu la vremea și la timpul lui. Cum îl cercetează? Să-l întrebăm tot pe înger. Iosife, ia pe prunc și pe mama lui și întoarce-te, că au perit dușmanii lui, prigonitorii lui. Dumnezeu șterge veacurile, Dumnezeu întoarce foile istoriei, Dumnezeu curăță crucea de rușine, Dumnezeu o scoate din ocară și o să spuneți că de ce ocară? Păi spune, pentru cei ce crede e arma puterii și înțelepciune, pentru cei ce nu crede e nebunie. La iudei e sminteală și la elini nebunie. Deci când ești ateu și nu vrei să crezi, n-ai nevoie de cruce. Îi mai spune Pilat lui Hristos că are puterea să le libereze. Și Iisus îi spune, tu ai această putere pentru că ți s-a dat de sus. Adică orice funcție am avea noi pe pământ, oricine am fi noi de la buricul pământului în sus, până la ultimul mare parlamentar sau guvernator sau rege, toți putem coborî înapoi în jos. Asta nu ține de noi, ci ține strict de Dumnezeu. Și Iisus arată acest lucru
Și Iisus arată acest lucru umanității prin următoarea expresie. Spune așa, nici nu știi că această putere ți-a fost ție dată de sus. Dar nu ia tău păcatul. Acelui ce m-a predat în mâna ta, el are mai mare păcat. Deci, nici nu știu cei ce hulesc biserica că ei au mai mare păcat decât cei ce ascultă. Deci cei ce ascultă, Ioan Gură de Aur, s-a supărat odată cineva, a luat foc și pară când i-am spus vorba asta. A venit cineva să mă ia cu prostii din astea, că sătul, eu le aud permanent. Dumneavoastră, n-aveți de unde le auzi, eu vorbesc particular cu care vin. Părinte, ați văzut ce arată acolo de preoții voștri, de pomohași, de episcopi, da? Zic, și care-i treaba? Nu ți-ai putut face pravila azi dimineață din pricina asta? Ba da, dar așa ca idee, așa ca idee, zic, tu ai citit la Ioan Gură de Aur că cel ce ascultă bârfe are urechea dracului și cel ce le duce mai departe și le promovează are gura diavolului? Ce a spus Dumnezeu? Nu judeca să nu fii judecat. Ce a spus Dumnezeu? Cine judecă mai înainte de Dumnezeu, pe aproapele său, antichrist este. Tu-l cauți în chipuri, în telefoane, în cartele, în sateliți și în avioane și în pașapoarte biometrice. Nu, dragă, caută-l în inima ta, stă dracu, clevetirea acolo are o gură cât are chinului. Abia așteaptă să înghită jumătate de cartier odată. Și spune mai departe și aici să-și încheie Evanghelia, că nu o să stăm noi să rămânem în toată amănunțimea. Pilat a încercat să-l elibereze, dar iudeii strigau și mai tare ca să-l răstihnească. Deci degeaba biserica încearcă să arate că Hristos este blând, omenos, bun, blajin, iubitor de oameni, milostiv, lesniertător, îngăduitor. Lumea îl vrea cu orice preț dispărut din istorie. Acest Hristos primitiv de Ev Mediu nu face altceva decât să încurce modernitatea lumii acesteia și să nu o lase să se dezvolte. Datorită modernității nu ne-am putut saluta cu extraterestrii, e modernitatea acestui Ev Mediu creștin, deci din cauza lui Hristos extraterestrii nu coboară mai jos de nou. Nu vor să vină undeva să decoleze pe un stadion să dea o diplomă de prostie la vreun statistician de asta de-a nostru. Deci să tem încă de creștini, creștinii împiedică. Am discutat și cu civilizații de pe alte planete, dar când au văzut că am rămas așa de primitiv cu ideea de Dumnezeu, nu vor să coboare la noi, vedeți, îi ținem pe loc. Deci asta e esența și mentalitatea Evului Mediu Modern. Evul Mediu Modern a învățat să se joace pe telefon, să doarmă, să se distreze. Viața are trei forme, cool, mișto, și mai este un termen care se folosește foarte des prin cluburile astea după ce își fac ăștia defiție așa și să se îndei nebunește, se extaziați, nu-i mai poți. De la rugăciunea minții te urci un metru la pământ, ăștia dacă îi lași să urcă doi. Dar finalul acestei evanghelii de astăzi începe cu un singur lucru. Că în momentul când unul din ostași cu sulița în coasta împunsă, îndată a ieșit sânge și apă. Și cel ce a mărturisit a văzut cu adevărat că acesta e Fiul lui Dumnezeu și că acesta spune adevărul și că voi trebuie să credeți. Deci dacă Corneliu Sutașul, care era roman georgian, a văzut că acela e Fiul lui Dumnezeu, și că a venit să mântuiască neamul omenesc și a mai și stat și a păzit mormântul pecetuit și a văzut cum îngerii au răsturnat piatra de la mormânt și au căzut toți ca niște morți și ne-au spus că acesta cu adevărat Fiul lui Dumnezeu este, de acum înainte singura mărturie rămâne cea prin credință. Apostolul Pavel ne spune așa, eu, ucenic al lui Hristos prin credință. Scurt, el n-a trăit activitatea mesianică. Iarăși Pavel, nu mi-este a mă lăuda decât în crucea Domnului. Pentru cei ce pierd este, cum spune acolo, nebunie. Pentru cei ce cred, arma puterii și înțelepciune. Dacă Hristos a înviat și noi vom învia, iar dacă Hristos n-ar fi înviat, credința ar fi fost zadarnică. Deci crucea este de fapt rădăcina actului învierii lui Hristos, împăcării cerului cu pământul,
a lumii celei vechi din Vechiul Testament, începând de la Adam până la Hristos și de la Hristos și până astăzi cu Tatăl pentru cei ce vin. Pentru că noi suntem legea cea nouă, care, cum spune acolo, porunca care eu vă dau vouă să vă deosebiți de alți oameni, este să vă iubiți între voi ca lumea să cunoască că sunteți ucenicii mei. Și cineva a făcut o remarcă foarte urăcioasă și se simte o travă protestantă, ca să zic așa, nu ca și incrimina vreun protestant, o travă occidentală. Un om poate face bine și neavând religie, un om poate face rău și neavând religie, dar poate face și mai mult rău când este religios. Deci așa era, nu știu cine semna, nu mă întrebați că nu știu autorul, nu le am cu nume de astea străine, dar în sinea mea m-am gândit și eu la un proverb care să fie pe măsură. Dacă prostul nu-i fudul, nu-i prost destul. Deci, lăsați-L pe bunul Dumnezeu, înțelepciunea, puterea și cuvântul lui Dumnezeu, să zidească și să chivernisească și să mântuiască lumea așa cum dorește. Căci eu n-am venit să judec lumea, ci să o mântuiesc. Iar cel ce vrea să vină după mine, să-și ia crucea sa și să-mi urmeze mie. Amin.